Astăzi vă prezint ceva fain. Laptop. O, da. Ce fain arată. Vă place, nu? Da. Degeaba vă place că nu mai funcționează. Da. Și o să vă arăt cât de mult iubesc eu laptopurile, mai ales cele care nu funcționează. Da. Laptop, cum să zic eu, din anul 90, toamna, chiar. Toshiba, da. Ce laptop e ăsta, nu știu. Da. Nu mai merge. Ups, a scăpat. What the fuck? A dorit? Da. Hai să vedem dacă știi să zboare. Ia să vedem, știi să zboare. Zboară, puiule. Zboară. O, da, știi să zboare? Ma. Ia. Ei. Vreți plăcuță de rami? Nu vreți. Ai, cum arată. Ia. Dar să nu spuneți la nimeni că ăsta e laptopul lui sora mea. Să nu-i spuneți la sora mea că nu știu ce face cu mine. Hai cum că merge. Hai să închide. Nu se închide. Ba se închide. O, da. Laptopurile Toshiba sunt cele mai tari, mă. Ce ziceți? Cum arată? Vă place, nu? Și mie îmi place. Da. Așa. Ia stați așa. Bun. Hehe, am revenit. Da. Și mă gândesc că afară e cam frig. E 22 ianuarie. Și na, totuși e cam frig și lui. Trebuie să ne încălzim cu ceva. Și uite că am găsit ceva. O, da. Hai să te încălzim. O, săracul de tine. O, da, așa. E cald, da. Așa. Poate bubuie ceva. Vezi ce mă sperie. Îți place, a? Da. Ce fain. Da. Arată fain, nu? Place? Place? A? Vrei să fum? Da. Sărăcuțul. Of. Ce-mi pare rău de ea. Da. Dar încă închide. Ce mai vreți mai mult de atât?
avem ceva. Să-l curățăm, să-l spălăm bine, cu niște cenușă. Place, nu? Da. Place și vouă, nu? Da. Cât praf. A revenit iar. Și acum ce credeți că îi facem? Facem o băiță la cur. Facem o băiță la cur. Că e cam murdar. Cam nespălat. Da. Cam nespălat. Uite-te, să cum arată. What the fuck. Boară, puiuleț, boară. Da. Alburat. Da? Ce zice? Poate mi-e curat acum, ce curat arată. Da.